Mai avem 2 ore pentru a ne alege un președinte pentru 4 ani. Este liderul care va trebui să asigure echilibrul puterii în stat și nu doar. Șeful statului este și comandantul suprem al forțelor armate. Lucru important pentru o țară cu război la hotar. Dar astăzi avem mai mult decât prezidențiale. În funcție de răspunsul nostru la referendum, vom afla dacă integrarea în Uniunea Europeană a Republicii Moldova va deveni un obiectiv prevăzut și în Constituție. Bună seara, sunt Angela Gonța, vă invit să urmăriți știrile TV8. Suspansul a început să crească la sediile stafurilor electorale ale candidaților la funcția de președinte. Reporterii noștri sunt acum la sediile acestora. Încercăm să vă transmitem ce se întâmplă acolo, dar și emoțiile trăite în aceste momente de candidați și echipele acestora. Veronica Gherbovețchi ne va face o relatare de la staful electoral al candidatului la președinție Alexandru Stoianoglo, iar la cel al Maiei Sandu se află Camelia Ciornocan. Lyubov Plămădeală se află la staful lui Renato Usatăi și ne va descrie atmosfera de acolo, iar Sergiu Gurtiș ne va spune ce se întâmplă la staful candidatului Vasile Tarlev. Acum însă mergem la Comisia Electorală Centrală, unde membrii acesteia susțin o conferință de presă. Haideți să ascultăm. Ore au mai rămas până la închiderea secțiilor de votare. Astăzi, Republica Moldova se află la o răscruce de drumuri. Este ziua în care avem puterea de a decide ce fel de țară vrem să lăsăm generațiilor următoare. Participarea la alegeri este un pas mic pentru fiecare dintre noi, dar un pas mare pentru Republica Moldova. Mergeți la vot! Să nu-i lăsăm pe alții să decidă în locul nostru. Jurnal TV este cu ochii pe procesul electoral din întreaga țară. Doina Onofre este la Comisia Electorală Centrală și ne spune ultimele date privind participarea la vot. Iulia Sarivan este la una dintre secțiile de votare din Chișinău și aflăm de la ea pentru ce au votat candidații. Călin Jucovski a urmărit cum decurge procesul electoral în nordul țării. La Comrat este Vlada Tomescu și ne spune cu ce gânduri au votat oamenii din regiune, iar Ana Neamțu este la Varnița, unde au fost deschise 2 secții de votare pentru cetățenii din stânga Nistrului. Maria Rusnac a urmărit neregulile care au fost înregistrate și vine cu detalii. Fiți cu ochii pe Jurnal TV, doamnelor și domnilor, bună seara! Comisia Electorală Centrală prezintă acum cele mai recente date privind mersul alegerilor și prezența la urnele de vot. Să urmărim briefingul. Bună seara, sunt Daniela Andreev și vă prezint știrile ProTV, iată care sunt cele mai importante evenimente ale zilei. Moldovenii își aleg astăzi președintele și votează la referendumul privind integrarea țării în UE, iar scrutinele au fost declarate valabile, deoarece s-au prezentat la urne peste 33% din alegători, atât cât este rata de validare. Cei 11 candidați la prezidențiale și-au făcut alegerea în prima jumătate a zilei. Fiecare din ei a mers la urne, unii cu toată familia și alaiul de susținători. La secțiile de votare de peste hotare s-au format cozi, cei mai activi fiind moldovenii din Italia, Marea Britanie, România și Rusia. Ministerul de Externe spune că la Moscova aglomerația a fost creată artificial, iar alegătorii ar fi fost aduși organizat. Nu au lipsit încăierările și incidentele. Agitația electorală în preajma secțiilor, fotografierea buletinului de vot și tentative de influențare a votului sunt doar câteva nereguli semnalate de observatori.
Zi importantă pentru Republica Moldova. Astăzi ne alegem președintele pentru următorii 4 ani și votăm la referendumul privind integrarea țării în Uniunea Europeană. A rămas mai puțin de o oră până la închiderea secțiilor și orice vot este important. Cele mai noi date despre prezența la vot le aflăm de la colega noastră Francesca Gânda, care se află la Comisia Electorală. Natalia Gânga are informații despre încălcările înregistrate de către observatorii care au monitorizat scrutinul. Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am găsit la Mesager, zi decisivă pentru Republica Moldova. Cetățenii au mers astăzi la urne pentru a-și alege președintele țării pentru un mandat de 4 ani, dar și pentru a participa la referendumul republican constituțional cu privire la aderarea la Uniunea Europeană. Colega mea, Lucia Vieru, se află acum la Comisia Electorală Centrală și vine cu mai multe detalii după ce imediat au fost închise toate secțiile de votare. Lucia, bună seara, te ascultăm! Bună seara, Victoria! Bun găsit tuturor! Până la ora 21 a votat peste 1.540.000 de alegători, ceea ce înseamnă în jur de 52 aproape de procente din numărul total de alegători. Alături de mine se află în aceste momente vicepreședintele Comisiei Electorale Centrale, Pavel Postica. Domnule Postica, vreau să vă întreb dacă ar fi Doamnelor, domnilor, bună seara și bine v-am regăsit. Sunt Octav Tarlapan și vă prezint știrile Vocea Basarabiei. Electorala 2024. Prezența la vot a depășit la această oră 51,4%. Mai multe date ne oferă colegul nostru Dan Limbas, care se află la una din secțiile de votare din capitală. Dan, bună seara! Ce noutăți ai după închiderea oficială a secțiilor de vot? Bună seara, Octav! Bună seara, doamnelor și domnilor! Mă aflu în fața secției de vot numărul 28 din capitală. Aici ușa secției de votare încă nu s-a închis, deoarece, apropo, uite, chiar în aceste momente s-a și închis secția de votare în fața căreia ne aflăm. Până la această oră, cum spuneai mai devreme, avem 51,41%